Salutare prieteni și bine ați venit la un nou episod! Savanții în zilele noastre duc o vânătoare de amploare asupra noilor planete care se seamănă cu Pământul. În fiecare an ne dezvăluie noile descoperiri care ne intrigă pe noi oamenii de rând. Astăzi am decis să vă prezint o planetă pe nume Proxima B, care ar fi o planetă asemănătoare cu Terra. Deci, haideți să vedem! În următorii 30 de ani se planifică să fie trimisă o navetă spațială pe suprafața planetei. Oficialii Observatorului Sudic European au confirmat descoperirea unei noi exoplanete, Proxima B, în interiorul zonei locuibile circumstelare a stelei roșii pitice Proxima Centauri, din sistemul solar Alpha Centauri. Vestea este extrem de importantă, deoarece înseamnă că la numai 4,2 ani lumină față de Terra există o planetă care ar putea susține viață. Cercetările vor trebui să se continue pentru a confirma în totalitate acest lucru. Proxima B este cea mai apropiată exoplanetă față de Terra ce a fost descoperită până acum, dat fiind faptul că ea orbitează în interiorul celui mai apropiat sistem solar, Alpha Centauri, față de cel al nostru. Proximitatea pe care am descoperit-o este cu adevărat fascinantă, nici nu se putea mai bine, susține unul dintre membrii grupului de cercetare, Michael End, Universitatea din Texas. Echipa care a descoperit noua exoplanetă include cercetători din cadrul Observatorului Sudic European, dar și din cadrul programului Pale Red Dot. Specialiștii au reușit să identifice obiectul cosmic în prima jumătate a acestui an, în timp ce făceau observații asupra sistemului Proxima Centauri. Datele pe care le-au obținut le-au comparat apoi cu informații obținute din cercetări în ultimii 16 ani. Ceea ce se știe până acum despre Proxima B este faptul că are un diametru de aproximativ 1,3 ori mai mare decât cel al Terei și cel mai probabil are o structură telurică asemănătoare Pământului. Se cunoaște de asemenea faptul că obiectul se află la o distanță de circa 6,92 de milioane de kilometri față de Proxima Centauri și realizează o orbită completă în jurul acesteia în 11,2 zile. Specialiștii cred că Proxima B ar putea avea o atmosferă care ar permite existența apei lichide și prin urmare și pe aceea vieții. Temperatura medie la suprafața planetei a fost estimată la aproximativ minus 40 de grade Celsius. Echipa care a descoperit exoplaneta Proxima B colaborează în acest moment cu Mark Zuckerberg, Stephen Hawking și miliardarul rus Yuri Milner pentru a construi o navetă spațială ce urmează să exploreze Alpha Centauri, în căutarea unor dovezi care să demonstreze existența vieții. Proiectul Bright Trout Starshot urmează să se concretizeze în cel mult 30 de ani de acum înainte. Planeta este destul de aproape de steaua sa, putând avea rotație sincronă, o stare în care de-a lungul unei orbite nu există niciun transfer de moment cinetic între o planetă și steaua gazdă. Dacă excentricitatea orbitală a planetei este 0, acest lucru ar putea duce la o rotație sincronă cu fața permanentă înaltă spre stea, în timp ce partea opusă este permanent în întuneric și frig. Cu toate acestea, între aceste două zone extreme ar putea fi o regiune locuibilă, numită linie gri, unde temperaturile pot fi potrivite aproximativ 273 de Kelvin sau 0 grade. De exemplu, dacă Pământul nu s-ar roti în jurul axei sale, ar rămâne veșnic o parte în lumină, iar cealaltă în întuneric. Excentricitatea orbitală a Proxima Centauri B nu este cunoscută cu certitudine, numai că aceasta este mai mică de 0,35, potențial suficient de mare pentru a produce rezonanță spin-orbită de 3:2, similară cu cea a planetei Mercur cu Soarele. Observatorul European de Sud prezice că un mediu mult mai blând a rezultat într-o astfel de configurație cu temperaturi medii similare cu cele de pe Pământ. În plus, o mare parte din planetă ar putea fi locuibilă, în cazul în care ar exista o atmosferă suficient de groasă pentru a transfera căldura spre fața opusă a stelei. Cu asta finisez aici, cu voi a fost Cristi. Lăsați un comentariu ce credeți voi despre această descoperire și nu uitați să dați un like acestui video. La revedere!